spun că, într-adevăr, sunt ultimul dintre piloții grupului Nouă Vânătoare. Faimosul grup alcătuit în februarie 44. Dar între noi mai este domnul Tiron, care era personal de sol în grupul lui Șerbănescu și l-a cunoscut și pe el și piloții lui. Personalitatea acestui om a făcut ca să ne adunăm la 65 de ani la mormântul lui, pentru că el practic a trecut în viață ca un meteorit. Știți, sunt mulți în atmosferă, nu îi vezi decât în momentul în care intră în atmosferă și se aprind din cauza plecării. Și ard cu flacără puternică și ard și se sting. Șerbănescu s-a aprins pe Karpovka, în fața Stalingradului, când a dominat o situație dramatică, de fapt, pomenindu-se cu proiectile de tancuri printre avioane și cu energia și cu tăria lui de caracter a reușit să asigure decolarea avionilor. Messerschmittul monolog a putut pleca cu un pilot în brațele altuia sau încă unul băgat în fuzelajul avionului, deci cu 3, și eșalonul rulant, sprijinit de o baterie de antiaeriană română, prin paranteză, în seara zilei de 22, apărarea terenului era făcută de artilerie antiaeriană germană. Părăsise zona, erau informați, știau, și rămăsese numai românii cu 2 baterii comandate de locotenentul Apostolescu, așa, de calibru mic, dar au putut face față un moment, un timp, și eșalonul rulant s-a putut retrage sub conducerea altui tehnician venit să-și facă stagiu în grupul 7 vânătoare, Bâscă Marin. Au ieșit din încercuire și de aici începe gloria lui Șerbănescu. Flacăra lui se aprinde din ce în ce mai tare, prin doborâri succesive, participă prima parte la război în grupul 7, participă ultima parte în grupul 9. 18 august, ultimul bombardament american, de fapt aproape al 40-lea, a avut ghinionul ca să-și piardă viața. L-am adus aici, printr-un colaj pe Dârjean, care era în dreapta lui în momentul luptei aeriene, la nici 100 de metri. L-a apărat odată, dar lupta era cu totul desproporționată și până la urmă destinul s-a împlinit. Aș vrea să vă spun că unele popoare știu să-și cinstească eroi. Despre piloții de vânătoare, Churchill a spus o frază odată: niciodată atât de puțini n-au putut să facă atât de mult pentru atât de mulți. Dar astea nu au rămas cuvinte în vânt. La Biggins Hill, pe partea sud-estică a Londrei, unde a fost un aerodrom în timpul războiului, există un locaș în care în fiecare zi se întoarce foaia pe care în ziua respectivă au căzut piloții. Și an de an, timp de 70 de ani, e vorba de bătălia Angliei, acești oameni sunt pedepsiți, sunt pomeniți. Ai noștri sunt pedepsiți pentru că nu se știu pe unde sunt rămășițele pământești în străinătate, iar de aici, încetul cu încetul, încep să dispară și din cimitir. În dreapta lui aici a fost mormântul Nae Limburg, din grupul lui Vizanti. An după an am văzut mormântul deteriorându-se și la alt 18 august nu mai era, apăruse acest mormânt. La fel s-a întâmplat cu Lungulescu, coechipier de bază al lui, participând și la Stalingrad și dincoace. A avut o elice care îi marca mormântul acolo. A dispărut și nici măcar n-au fost transpuse în osoarul cimitirului rămășițele acestor eroi. Timpurile trec și rând pe rând astea se uită. Încercăm peste puteri să menținem vie amintirea atâta timp cât trăim noi și urmașii noștri. Foarte adevărat.
stimată doamnă, stimate domnule general Brav, veteran de război din aviația de vânătoare de luptă, distinsă asistență. Cele ce a arătat domnul general, vreau să vă aduc la cunoștință că în cadrul filialei Cultul Eroilor și la Arpia, personal am relatat cu lux de amănunte în fața membrilor filialei, dar și în fața elevilor care constituie cercul Cultul Eroilor. Ne preocupăm insistent ca în școli să ia ființă cercurile Cultul Eroilor ale elevilor. Și în aproape jumătate din școlile din Bacău, ca să nu mai spun în unitățile militare existente în Bacău, am relatat, deși mi s-a pus la dispoziție 35 de minute, asistența, personalul din unități, comandantul în special, a spus: domnule Gheorghiu, poftim, ai timp la dispoziție, că am relatat cu lux de amănunte drama de la Karpovka. Ce vitejie de neimaginat au săvârșit aviatorii români, poate unici în Europa, cu asemenea fapte de arme. Am studiat intens episodul și merită recunoștință, cinstire și omagiu veșnic atât bravi aviatori, cât și Laurențiu Apostolescu, care și-a pierdut viața înfruntând vestitele tancuri care au adus victoria până la urmă a rușilor, înfruntând tancurile T-34, Diavolul și Dansatoarea din armata sovietică. Vreau să vă aduc la cunoștință că, pe lângă memoria eroului capitan de artilerie Boroș, care a căzut în 1940 la Herța, sau capitanul de cavalerie Ion Epure, împușcat tot la Soroca, pe la spate, în anul 1940, care îi cinstim în fiecare an, de 2 ani de zile, noi, Cultul Eroilor din Bacău, și împreună cu Arpia, cinstim în memoria acestui brav aviator de vânătoare. Și în lecțiile noastre, în fața militarilor și în fața școlarilor din Bacău, se încheie cum: bravi aviatori ai țării mele, mereu de glorie înfrăciți, pildă ați fost în vremuri grele, pildă urmașilor să fiți. Să trăiți, domnule general. O să vă mulțumesc. În primul rând, mă scuzați că stau cu asta când e de la căldură, să înțelege. Mă gândesc la miile de eroi care nu-i comemorează nimeni, că nu știe nimeni unde sunt. Trebuie să ne gândim și la aceea. Eu am început să vin la Alexandru Șerbunescu de până 1980, pentru că îl comemorau, bineînțeles că veneau și domnul Dobran, în 42 a fost, Alexandru Șerbunescu i-a crescut în școală și erau foarte atașați. Aveau amintiri extraordinare și în fine am început să umblăm pe aici, am găsit morminte, am adunat bani, dacă țineți minte, domnul Fotescu s-a ocupat și a făcut crucile, eu am făcut acele, uitați, e un vultur aici, eu am făcut vulturașii ăștia, am lipit vulturașii, o altă persoană, dar tot din banii noastre, a făcut plăcuțe cu înscrisuri și le-am pus, am plătit aici ca să întrețină mormintele, că erau neîntreținute, vreau să-i scoată la osoar, să-i duc acolo. I-a dus, dar nici măcar n-au pus undeva să alinieze pietrele care au fost deasupra mormântului. Au pierdut în spațiu. Da. Eu și cu George Cicoș, noi suntem autorii principali ai tuturor cărților pe care le-am editat. Vrem să facem cadou târziu, dar cu mutatul, cu nu știu ce, nu s-a mai găsit caseta. Deci s-a transpus pe casetă primul eveniment realizat de Asociația Alexandru Șerbunescu. Denumirea unei străzi din București, cu numele său, strada Alexandru Șerbunescu. Aici este